Salut și bine am găsit la un nou episod de pe canal. Astăzi suntem împreună cu Daddy. și scuzați-mă din tot sufletul meu că n-am mai reușit să fac videoclipuri, că mi s-a instalat de cealaltă aplicație, Dude. Da. Și acum din greșeală o să fac doar Brawl Stars. Dar ce are că e bun și Brawl Stars-ul? Adică ce naiba are Brawl Stars-ul? Adică ce are? Zi și mie. Așteptăm să se încarce mai mânul. What? Cred că e o greșeală, dude. E o greșeală sau ăsta? Deci ăsta nu e contul meu, pe bune. Dorește boss. Păi nu e contul meu. Da, asta nu e contul meu. Vă zic sincer că nu e contul meu ăsta, Dorește boss. Voi că nu e nicio păhăleală de serios. Am încercat tot să fac pentru voi, băieți, dar eu nu știu ce n-am fac cu echipierii mei de sunt așa. Micuții mei! Puții mei! Helpri! Baby Ambea. Baby Ambea și ăsta nu e contul meu, tu proști. Deci eu nu sunt un fraier, pe bune. Bă, bune, dă-mi tașă, ultimata și ursul tău de... Hai, mă, hai! What the fuck? Ce face ăsta? Fratele meu, ești prost! Doamne. Doamne, cel primul idiot. Deci nu mă... Deci... Bine, mă, bro, bine. Bun, lol și... LOL. Bine să vă dau autogol. Puki, îl cheamă Puki pe ăsta. Yes, in the fuse and pum. Nu mai împinge că o să trântești tare. Bine, ignora sunetul ăla. Puki, bravo, Puki, bravo. Puki. Living room, pum, să-i... Fratele, mă, dar Puki, ești nebun, că eu vreau să iau. Bine, mă, Puki, ești nebun. Ți-am zis că o să le trântești. Pucule meu. Ridică-le. Pucul meu, bravo. Yeah, boy. 50 de bonuți. Cine mi-a de ce? Pe Heoca cu Ghioca. Marian. Așa, deci... În episodul oare pe Shelly maxat ăsta. În episodul următor o să fie buguri. Da, bine, tot cu același cont. Bă, ce... Mai cați pe ăla ăsta mă orbește, l-are și pe Barley. Bă, cel puțin n-are skin-ul, ăla e ăla, PS Wizard Barley. Nu trebuia să fie și pe asta chiar îl avea, oare? Baby Ambea nu cred că l-are. Hello. Baby Ambea. Ia uite, bă, ce face. Hello. Ochinta e moartă în prima zi a ei va fi moartă. Bine, mă, Chevila. Da, nu știu, nu îmi place contul, adică putea să-mi dea ceva de 10.000 de trofee. Baby Ambea mâncare. Fratele meu, să-mi bag piciorul în nas, că voi muri nas. Să-mi bag piciorul în nas, că voi muri nas. Că voi muri nas.
Să-mi bag piciorul de ras. Hello, Rosta, vrei să se lași pe doamna moarte? Baby am bea. Baby am bea. Deci chiar scuzați-mă, deci mii de scuze, pentru că n-am mai reușit să-mi fac și apropo. Mă căutați meme voi. Meme voi. Meme voi și să vă pună. What the fuck? Bine, mă, Hiroshima, bine. Oh my god. Asta o are pe Jesse, dar cred că am. Te